Născută pe 1 iulie 1999 la Câmpina, Sabrina Stoica este o artistă ce își dorește să aducă o gură de aer proaspăt industriei muzicale din România. Artista își surprinde publicul atât cu compoziții proprii, cât și cu reinterpretări ale unor piese celebre. Muzica ei se încadrează genului indie-pop, având un sound totuși specific care îi surprinde latura vulnerabilă, reflectându-i totodată personalitatea. Piesa ei de debut se numește Valuri la mal și a fost lansată la începutul acestui an. În paralel cu muzica, Sabrina Stoica studiază și arhitectura în cadrul Universității de Arhitectură și Urbanism Ion Mincu din București. Cred că e poate cea mai grea întrebare. Momentan aș zice că succesul e să fac muzica care mă reprezintă, să fac cumva fix ce-mi place, deși asta e foarte greu, și muzica asta să ajungă la cât mai mulți oameni. Mă rog, succesul ăsta e destul de variabil, dar cred că în muzică cel mai important e să ajungi la oameni cu mesajul, să-l transmiți fix din sufletul tău. În momentul în care nu e chiar ceea ce simți tu și faci cumva niște prea multe compromisuri, mi se pare că nici nu mai ajunge la atât de mulți oameni mesajul și se și sparge așa pe drum. Despre mine, în prezent fac muzică. Sunt studentă și în anul 6 la arhitectură. Dar cu facultatea e ultimul an, se termină cu muzica, sunt cumva la început în ceea ce privește industria, pentru că abia am făcut primii pași în ceea ce înseamnă să cunosc oameni din industrie, să stau foarte mult timp în studio, să scriu piese, să lansez. Am avut și prima lansare, care a fost în martie și e și singura. Urmează acum să mai iasă niște piese. Dar pot să zic că în prezent mă bucur de ce se întâmplă, că e un domeniu foarte vast și la început m-am aruncat așa cu capul înainte, după care mi-am dat seama că e mai greu decât mă așteptam. Dar este foarte frumos, fac asta cu plăcere. În ultimul timp, cel puțin, am stat în studio de dimineață până seară. Nu mai stau aici de 5 ani, cred, de când am plecat la facultate în București. Vin ocazional, pandemia m-a mai prins pe acasă. Recunosc că nu mai știu oameni. Adică obișnuiam când eram aici în liceu să ies pe stradă, să știu cam, nu știu, dacă treceam pe stradă știam cel puțin 2-3 oameni. Acum merg și nu mai știu mai pe nimeni. Nu știu dacă să spun că s-au schimbat foarte multe lucruri. Eu în continuare vin acasă să mă calmez, să mă liniștesc. E liniște, pace, poți să auzi natura. În București încă nu pot să o auzi așa bine. Știu că sunt multe evenimente în Câmpina Culturală în ceea ce privește partea de teatru, pot să zic, dar cred că nu e destul de tare exploatată și nișa asta pentru adolescenți, pentru că mă știu pe mine când eram în liceu și nu prea erau multe chestii de făcut. Nu știu acum dacă s-a schimbat sau nu, dar cred că ar putea fi mai multe evenimente și pentru grupurile de vârste, nu știu să zic, liceu sau și generală. Pentru că nu cred că există prea multe și știu că mai sunt și concerte care se organizau prin live, parcă, dar și acolo, cred că la fel, cred că se poate să mai vină și cu artiști mai tineri, nu de altfel, dar sunt tineri la liceu aici care e păcat să plece chiar așa. Recunosc că sunt baby în industria muzicală, în ideea în care, da, am cunoscut foarte mulți oameni cu care și lucrez constant, dar n-am avut momentan niciun contact cu ceea ce înseamnă prea multe play-uri pe radio sau prea multe evenimente sau concertele mele private. Astea sunt chestii care sunt încă pe bucket list-ul meu și aștept să se întâmple și știu că se vor întâmpla curând. Dar, repet, prima interacțiune m-a făcut așa puțin mică, pentru că totul e foarte mare și foarte overwhelming la început și nu te pregătește nimeni pentru chestia asta. Nu contează că faci ani de muzică înainte sau că vii din alt domeniu. Uite, asta e o chestie care mi se pare că ar trebui învățată în școli, să lucrezi cu oameni. Pentru că una e să lucrezi singur și alta e să lucrezi cu oameni, mai ales în industrie de genul ăsta în care trebuie să știi
care e aportul tău când să-ți pui părerea și când să accepți din partea cealaltă o critică, de exemplu. Și asta încă încerc și eu să învăț. Aveam 11 ani, cred, când tata m-a dus la primele lecții de chitară, în Câmpina. Și am făcut câteva ore de chitară, am început să cânt și cu oameni și cred că așa mi s-a deschis mai tare pasiunea când am văzut ce înseamnă să cânt și cu alți oameni și să interacționez muzical. După m-am apucat de ore de canto, am făcut și puțin pian, tot așa, și acum un an, cred, am și semnat primul meu contract de artist. Uneori am reușit, uneori sincer n-am reușit și nu mi se pare ceva de băgat sub preș, adică am avut momente în care e failed it, pot să zic, m-au prins emoțiile atât de tare încât am uitat efectiv să mă bucur de moment în sine. Și cred că de atunci încoace am început să-mi dau seama că de fapt e despre muzică, despre cât de tare îmi place să fac chestia asta, nu despre dacă greșesc, dacă cânt o notă prost, dacă ce o să zică oamenii, ce o să facă, nu mai e despre asta, e despre emoție, despre un pachet pe care trebuie să-l transmiți și de fiecare dată când am un proiect, fie că e un proiect de, nu știu, am filmat niște cover-uri live sau e un eveniment la care trebuie să merg să cânt, mereu am chestia asta în cap. Că sunt acolo pentru oameni și să fac ce-mi place, nu să fie perfect. Cred că primii ani de copilărie nu i-am petrecut chiar în Câmpina, i-am petrecut la bunica, în Poiana Câmpina, toată Câmpina. Cred că cele mai multe amintiri aici le am din perioada liceului, generală și liceu, în care am avut un grup de prieteni foarte fain și, nu știu, îmi vin în cap o grămadă de tâmpenii și din liceu și din viața de după liceu, nu știu, când ieșeam în oraș sau plecam în tot felul de excursii. Țin să zic, pentru că am cunoscut și am și, na, mulți prieteni din București acum, că a fost o copilărie foarte frumoasă aici. Adică fiind un oraș cumva micuț și lipsit de, nu știu cum să le zic, poate intemperii sau, nu știu, alte probleme, a avut cumva o libertate destul de mare să faci lucruri pe care alți copii din alte orașe nu le-au făcut neapărat și cărora li se par, cum? Și mi se pare că a fost o copilărie frumoasă, exact așa cum trebuia să fie. Am stat afară foarte mult. Nu mi-amintesc, sincer, în copilărie să fi stat prea mult în casă sau nici de cum, telefoane și alte chestii. Nici din asta nu cred că am. Nu cred că am un moment memorabil să zic de acolo viața mea s-a schimbat sau din punctul ăla gata. Dar am mai multe momente, cred, pe care dacă le adun și le pun la oaltă fac magie. Am câteva concerte la care am mers și știu că nu puteam să-mi scot telefonul din buzunar, eram în primul rând, nu eram pe scenă. De atâta emoție cât exprima artistul și am zis așa, trebuie să arate un act live, nu altfel. Am momentele în care nu mi-a ieșit cum am vrut și sunt foarte recunoscătoare pentru ele, pentru că dacă ieșea cumva eu, probabil nu eram aici astăzi. Și la fel sunt și alea un punct de referință și pot să zic și că tot ce mi s-a întâmplat în ultimul an. E un an care pe mine m-a schimbat din foarte multe puncte de vedere, mai ales că am început și primii pași în carieră și cumva de aici se încep să se schimbe lucrurile. Păi nu știu să... Am început să am un erou muzical care a fost JCJ asta, când am descoperit eu muzica mai pe la vreo 15-16 ani, așa cred. Dar nu pot să zic că m-am agățat niciodată de un erou neapărat. Îmi place foarte tare să învăț de la fiecare om ce pot, să iau ce pot și să fur meserie, dacă pot să zic așa. Dar un erou neapărat nu pot să zic că mama, uite. Acum o să zic mama, în copilărie nu știu ce aș fi zis. A fost o experiență frumoasă. În mare, dacă e să o iau, a fost o experiență frumoasă, dar aș pune-o în categoria experiențelor care n-au ieșit neapărat, dar care m-au învățat foarte multe.
pentru că, și asta e prima oară când o recunosc public, sunt un om foarte emotiv și pentru mine a fost o presiune extrem de mare, deși acum, uitându-mă în urmă, nu ar fi avut de ce, că au venit mult mai multe evenimente cu presiune peste mine. Dar cred că sunt mai mult, nu știu cum să zic, nu știu dacă are sens în concordanță cu întrebarea, dar sunt artistul ăla care preferă un live pur și crud așa pe scenă decât artistul ăla care se duce cu dansatori în spate, cu nebunii, cu lumini, cu chestii. Și atunci pentru mine toată treaba asta cumva, na, e TV, e regie, a fost destul de, m-am simțit destul de constrânsă, ca să zic așa, și recunosc că atunci nu am știut atât de bine să manageruiesc emoțiile. Dar a fost o experiență mișto, din care am învățat foarte multe. Am cunoscut foarte mulți oameni, chiar astăzi am vorbit cu o prietenă pe care acolo am întâlnit-o și cred că m-a schimbat și maturizat foarte tare. Nu știu dacă neapărat să le numesc sacrificii, că până la urmă sunt două domenii pe care eu le-am ales și îmi plac, deși clar, muzică vreau să fac. Rămâi fără timp, dacă pot să zic așa. Adică trebuie să știi foarte clar într-o zi cum îți manageruiești timpul și cum îți ordonezi lucrurile ca să ai timp de amândouă sau în unele zile la ce renunți. În unele zile, dacă e mai importantă facultatea că ai de făcut un proiect, trebuie să știi că nu poți să stai 10 ore în studio. Iar în altele, dacă nu, nu arde la facultate, știi că poți să stai și să-ți faci treaba în studio. Trebuie să găsești balansul ăla în fiecare zi. Ăsta cred că e, de fapt, răspunsul. În fiecare zi trebuie să vezi pentru ziua respectivă ce balansează mai tare. Da, multe concerte care mi-au plăcut extrem de mult. Am fost acum câțiva ani la Electric Castle. În primul rând am ajuns la Jessie J. Și ăla a fost concertul la care eu nu am putut să-mi scot telefonul din buzunar. Țin minte că stăteam acolo în primul rând și plângeam și atât. Asta era tot ce se întâmpla. Era, cred că era prea mult pentru mine. Era o încărcătură emoțională foarte mare. Sau sunt artiști, uite, și artiști români, la care îmi place de nu mai pot să mă duc la concert. Și de fiecare dată când ajung la concert, uite, la Om la Lună, de exemplu, zici că i-am văzut pentru prima dată și cineva aruncă așa cu bucurie în mine. Primul curs serios de muzică cred că a fost când am plecat în București. Plecam în București constant în perioada liceului ca să fac orele de canto. Și mergeam acolo săptămânal și acolo a început prima interacțiune, să zic, serioasă cu ceea ce înseamnă muzica. Cântatul meu de acasă era complet diferit cu ceea ce am învățat acolo. Apoi tot prin liceu, pot să zic la fel de serios, am început cu orele de pian și am început să înțeleg ce înseamnă puțin din teoria muzicală, neaprofundată la vreun nivel mare, dar a fost primul contact cu ceva, cum să zic, palpabil din punct de vedere muzical. Plăcerea de a scrie, plăcerea de a auzi când vine, nu știu, demo, când primesc demo pe mail și văd, asta am scris, asta îmi place, nu-mi place, și zilele alea când, da, ce mișto e. Sunt rare, recunosc că sunt perfecționistă, dar alea sunt momentele care mă încarcă. Și motivația cred că vine de la toți oamenii din industrie cu care am reușit să lucrez și foarte mulți dintre ei sunt incredibil de frumoși, de talentați și când te înconjori de oameni care au drive-ul ăsta de a face treabă și de hai să facem și așa și uite cum ar fi să scriem versul ăsta și tot, îți dă o energie toată treaba asta incredibil de bună. Nu știu dacă e alt imbold mai puternic din spate. Ultima carte citită este Manifest. Este o carte foarte mișto, pe care aș recomanda-o tuturor oamenilor. Vorbește foarte mult despre faptul că poți să faci orice vrei și orice îți pui în gând. Trebuie doar să crezi în lucrul respectiv și asta cred că se poate aplica în absolut orice domeniu. Și ți-aș spune că e și cartea mea preferată, pentru că îmi place foarte tare să citesc, mai ales cărți din partea asta de dezvoltare personală și cum funcționează creierul, cum funcționează tot în noi. Încât mă atașez de fiecare carte care îmi place și pe care o termin. Deci momentan pe asta am terminat-o, pe asta cred că o să-ți dau exemplu ca
cea mai faină carte pe care am citit-o recent. Uite aici, să știi că m-am prins, pentru că nu prea mă uit nici la filme, nici la seriale. M-am uitat forțată, glumesc, forțată, la Star Wars, la toate. Am uitat la 6 filme, 5-6 câte sunt, și mi-a plăcut, chiar mi-a plăcut, adică m-a prins. Ultimul serial, nu știu să spun care e, cred că m-am uitat la You, e serialul ăla de pe Netflix, foarte mind-blowing. Dar în general prefer să citesc decât să mă uit la un film sau la un serial, recunosc. Ți-aș spune R&B, dar în ultimul timp, pentru că a trebuit să ascult foarte multe genuri muzicale din prisma a ceea ce fac, muzica preferată e muzica care mă mișcă, care are un mesaj, care e puțin diferită din orice punct de vedere, nu știu, text, linii, instrumental, orice. Uite, de exemplu, am un artist care îmi place foarte tare, o artistă de fapt, și e Tash Sultana. Și cred că se încadrează în toată categoria, și diferit, și fain, și mesaj, și de toate. E un pic grea întrebarea asta, pentru că în ultimul timp nu a prea mai fost timp de pauză în afară de facultate și de muzică, dar citesc sau ies la alergat. Îmi place și foarte tare să-mi petrec timpul cu prietenii, ceea ce nu credeam, adică nu că nu credeam că o să zic, sunt un om foarte prietenos, dar în ultimul timp simt o nevoie foarte mare să ies cu prietenii și să, nu știu, să stăm să ne jucăm ceva, să stăm să vorbim, să... chestii care erau extrem de uzuale în liceu, dar pe parcursul facultății s-au pierdut destul de tare, prea multă muncă, prea mult învățat una alta, și acum chiar uneori simt nevoia să mă întorc la obiceiurile alea de demult. Zilele de artist recunosc că nu sunt foarte multe, pentru că, sau cel puțin în timpul anului nu sunt foarte multe, pentru că mă împart între facultate și muzică. Mai plec de la un curs ca să mă duc la o oră de canto, mai plec de la un curs ca să mă duc la studio. Dar dacă zilele ideale, că mai sunt și din astea, încep cu niște sesiuni, cred, pe la ora 11-12, care pot să țină, nu știu, până la ora 4-5 sau putem să ne întoarcem acasă la 10 seara. Și alea cred că sunt cele mai frumoase zile, pentru că te întorci acasă efectiv cu sufletul plin, că ai făcut ceva frumos pentru tine, care poate într-o zi o să ajungă și la alți oameni, nu doar la cei 2-3 care au stat în studio cu tine și au lucrat. Cred că până acum am tot încercat să mă inspir din experiențe trecute, din ce am trăit, din ce m-a rănit, din ce mi-a plăcut, din... Dar în ultimul timp, inclusiv în telefon am un notes, mă inspiră orice care se poate întâmpla într-o zi și mi-atrage atenția. Nu știu, am văzut un răsărit foarte mișto și arăta nu știu cum și mi-am notat acolo ce senzații mi-a dat. Dacă sunt foarte atentă la ce se întâmplă în jurul meu într-o zi și nu sunt focusată pe telefon, treburi, ce facem, cum dregem, și sunt foarte deschis la ce e în jurul meu, pot să-mi găsesc inspirație în orice, în fiecare moment al zilei. Dar doar că trebuie să fiu acolo. Da. Da, e puțin abstract, așa ți-a zice, că fericirea e acum, doar că trebuie să știi să o faci. Adică acum, dacă mă gândesc la o chestie negativă, o să am o stare foarte low. Dar acum, dacă am în minte, mamă, piesa aia pe care am primit-o acum pe mail și, mamă, dacă o să iasă și o să fie, da? Deja mi se încarcă corpul cu energie foarte bună și pot să-mi fac fericirea asta și eu. Sau sunt momente, de exemplu, un concert foarte reușit sau la care ai participat sau la care ai fost pe scenă. E, variază, dar cred că fericirea e în prezent, doar în prezent. Dacă, adică planuri personale, dacă te referi la vacanțe sau treburi de genul ăsta, nu pot zic că am neapărat o listă acum, dar la planurile personale momentan intră să mă liniștesc puțin, că a fost un an destul de greu
Și mi-am luat așa un răgaz de câteva săptămâni, cred, să mă domolesc puțin, că eram foarte în priză și foarte agitată și cred că și de asta am venit și acasă câteva zile și acum vreo două săptămâni am venit, am simțit nevoia să pun un pic pe pauză tot haosul. În ultimul timp mi-a plăcut să visez în pași mai mici, adică care e următorul target, ce trebuie să fac. Clar îmi doresc să am o carieră care să funcționeze la noi și de ce nu și în afară. Momentan targetul e să scot muzica care mă reprezintă și să o văd că ajunge din ce în ce la un număr cât mai mare de oameni. Iar pe viitor, tot ce se poate. Cântări, nu știu, concerte la noi, concerte în afară și împărțit scena cu oameni, că asta e o altă chestie foarte frumoasă de care se cam uită lately. Asta e o întrebare delicată și e delicată pentru că de fiecare dată când mă întorc acasă, mă simt acasă pentru că e locul în care am crescut, dar nu simt neapărat că s-a întâmplat altceva, adică nu mă duc într-un loc și zic, ce e asta, n-am văzut-o până acum. Cred că s-ar putea face foarte multe lucruri, foarte multe lucruri. Și nu neapărat pentru cei vârstnici de aici, cât pentru cei tineri, pentru că mă știu pe mine în liceu și văd chestia asta încă se aplică și în prezent, nu prea ai ce să faci. Nu există, nu știu, sunt prea puține locuri în care tinerii se pot aduna și să facă orice cultural, aș zice. Ok, să te duci să bei o cafea, poți să te duci, sunt foarte multe locuri, dar nu sunt atât de multe locuri pe sufletul tinerilor și cred că treaba asta ar putea fi făcută. Să se mai lucreze așa puțin la chestiile mici, nu la proiectele mari pe care am văzut că oamenii țin cu dinții de ele, deși nu știu dacă asta e... dacă asta e cea mai bună idee sau nu, cred că putem să începem cu lucrurile mici întâi și după aia să ne ocupăm de alte proiecte ambițioase. Unde ești? Ce mai faci? Eu m-am pierdut în alte brațe, te-am lăsat să arzi. Ce mai zici? Cum mai ești? Acum și tu ai devenit una dintre povești. Du-te și caută-mă acolo unde se spar valurile la mar. Du-te și caută-mă acolo unde se spar valurile la mar. Ters urmele când e urma să fac primul pas. Du-te și caută-mă acolo unde se spar valurile la mar. Du-te și caută-mă acolo unde se spar valurile la mar. Suntem
valul la mal. Visurile tinerei artiste se îndreaptă către o carieră muzicală de succes și speră ca într-o zi să-și poată proiecta propria scenă pe care să cânte la marile festivaluri din lume.